A rămas câteva ore până la finala Cupei Moldovei la fotbal feminin. Fanii sunt așteptați la Zimbru un număr cât mai mare pentru a susține fetele noastre din fotbal. Finalistele din acest an, Agarista CSF Anenii Noi și Real Succes Pudra Chișinău, nu s-au mai întâlnit până acum în finala Cupei Moldovei. Agarista are 5 trofee în palmares, iar echipa din Chișinău una singură, câștigată în anul 2017. Antrenorul echipei Agarista CSF Anenii Noi, Alexei Gladun, și capitanul Cristina Musteață recunosc că își doresc să-și revendice al 6-lea titlu bine meritat. Vrea să scriem încă o istorie. Deja cu campionatul s-a hotărât, dacă hotărâm și cu cupa, atunci e ok. Foarte motivat. Vă dați seama, adică să faci o istorie nu poți să o faci în toată ziua. Adică de-aia și fetele sunt concentrate la 100 și vrem să ne dorim mâine un joc bun și un rezultat pozitiv. Что это финал кубка, это не чемпионат, это два отдельных турнира. Мы настраиваемся со всей серьезностью. Мы помним прекрасно, что было, когда играл в финале КГУЛ с Нартой, где команда, занимающая последнее место, сенсационно, но обыграла и выиграла. И мы не допускаем того, чтобы мы недооценивали соперника. Тем более мы знаем их очень хорошо, эта команда очень... Deci în clasamentul Ligii Naționale, Real Succes este în spatele adversarei. Acest lucru nu le taie din motivația câștigului cupei, declară a doua finalistă. Orice finală este ceva aparte, adică un meci de campionat sau de semifinala cupei. Finala este finală. Pentru un meci de final, tot timpul strategic de gândire, din punct de vedere de lotul care îl avem la dispoziție. O să vedem de seară ce și cum, care fete sunt, dacă sunt toate disponibile, că avem careva întrebări de ordine cu traume. Și după asta o să punem primul 11 și strategia pentru meciul de mâine. Cred că noi trebuie să fim realiști. Agarista la moment este cea mai puternică echipă din campionat, respectiv pentru noi va fi un meci foarte greu. Noi nu avem atâtea rezerve și atâtea fete cât au Agarista, respectiv din punctul nostru de vedere o să ne fie mult mai complicat în această finală ca în precedenta care am avut-o împotriva echipei Bălți. Dar noi o să-i fim puternici și o să facem tot ce putem. Finala Cupei Moldovei la fotbal feminin se va disputa pe 8 mai, pe stadionul Zimbru din Chișinău, începând cu ora 17. Intrarea la meci va fi liberă.